Salutare, oameni buni! Bine ați venit pe canalul meu. Astăzi o să facem un videoclip de stand-up 2 cu David. Așa. Uitați și killurile mele, tot, ID-ul, dacă vreți să mă găsiți. Scuzați-mă că n-am mai postat de atâta timp, dar am avut puțină treabă. Ia vino să te audă și pe tine, lume. Ce lume, mă, că nu știu ce. Hai să începem. Zilele și nopțile. Taci, mă! Ce, mă? Ce sunt? Hai la... Ce, mă? Hai să jucăm. Ce fac? A? Ce se întâmplă, mă, de mine, că m-a strigat? Ce căcați tu? Să vorbești cu oameni. Bă, ce, mă, tu filmezi? Da? Aoleu. Ai uitat? Aoleu, n-am loc. Intru la ăia. Ei, sărac și bogăn. Și căcat direct în la... Ai intrat la ceilalți? E David versus mine, hai că da. Poți să intri la noi? Hai că da. Hai că M-am pilit unul ca am intrat la voi. M-am căcat. Uitați-l și pe David. Stai, unde ești? Uite, Iti, bă! aici. Bă, Iti, ia să le arăt. Vă place skin-ul după pistoier? Iti. Ce căcau ăla? Poc! Poc! Hai. Joc cu ce pistolul joc? Deagle. Joc cu Deagle. Să zică cine... Fii atent, cine... Ia uite-l, mă. Îi bag în cap. Yo, ofr. Woo! Fuck. Da, fuck. Ce căcat în ploaie era, mă. Ce Deagle frumos. Da. Bă, m-a luat transpirațiile când am auzit că filmez. Bă, m-am blocat. Bă, dacă vin eu pe voi, dacă jucați stand-up 2, vă omor pe toți. Vă omor. Vă trag o boșină în azi, vă dă bani un pic. Am lag. Am schimb pe lag. Ce schimb frumos. Dai! Mă pilește, bă, nu ca tine. Dai! Vezi că vine unul din partea ailaltă. Nu că-l plie, mă. Dai! Dai, uite-l! Pe unde e mea? În partea În ailaltă. sus? Nu, Ia, e în B. e na. În B. Băgă-ne și craci în picioare. Bă, și joacă bine omul ăla. Nu știu. Băgă-ne și... Poate jucați și voi. Hai, mă, vrei versus? Băgă-ne și... Vrei versus? M-a pilit! Bă, vrei versus? Nu! M-a pilit! Bă, oricum eu nu fac niciun kill. M-a pilit! Eu nu fac niciun kill. M-a pilit! Hai, gata, taci. M-a pilit! Vrea cineva o armă? M-am pilit, bă! Vrea cineva o armă ca în bani? Bă, n-am bani! N-am arme! Ales praf, a fost mort. De ce nu fac niciun kill? Așa. What the fuck? Ce faci, mă? David e la echipa cealaltă. Să vedem dacă te fac. M-am luat cu călcuri, deschide și cum am ceva pe aici, că nu m-a provocat. Aoleu, spălarea mea, am îmbătrânit, bă, am făcut 20 de ani. Bă, dar chiar, bă, nu știu ce s-a întâmplat cu ăla, mă, dar ăla care ne-a luat atunci videoclipul ăla, mi se pare. Când l-am făcut? Aha, bă. Uite pe alme. Este puțin să-l calcăm. Uite și nu știu la el. Alo?
Ce faci? Bă, vii puțin până la noi. Pentru ce? Bă, pentru ce? Pentru ce? Mă cac pe tine. Pentru ce? Hai, lasă-mă. Mamă, pe unde vine ăla? Mă moară pe tot. Ți-am dat lamă! Ia că mă sună înapoi. Ți-am dat lamă! Hai să vii până la noi. Dacă ne zi și nouă ce ai făcut tu la mare. Cred că ai zis că ai fost. Gata, mă, lasă-l! Hai, babă! Taci, bă, că vine asta la noi. Vine mărunică. Dar vine mărunică. Bă, n-am arme. Mă, că voi de puli. Mi-a dat! Tot unde e acolo, țărane? De la ăștia, că i-am Țărane. omorât pe ai tăi. Ce țărane? Ia-o-l! Unde-s mă ăștia? Nu știu, al meu e unde prin tunel. Ce tunel, mă? Nu, tragi bășini. Bă, prostule! Știi și ăsta al meu? Du-te! Și avem aceleași arme! Știu. Hai, că e bine. Mai bine. Am 6 kg. Și tu ai 3. Mă, că... N-am arme, frate. Ia-ți acolo. De unde, de unde bani? Păi n-ai bani sau? Că ai bani. Da, flash ți-am dat. Bă, nu știu unde sunteți. Oh. Ia să văd. Jumbo! Dați, mă. M-a primit. Ia să vedem. Jumbo m-a primit, Jumbo. Al meu e... Miau. Da. Dar doar unde? La... Doarme? La noi? Mhm. La bat. Hai, mă, la... Până mi pardon. Foa. Doi, unde Vin Diesele! Al meu are ultimul sniper. Care e ăsta? Așa. Unde ești, mă? Counter-terrorists win. Nu, era aici. Nu, tu erai la mine. Uite ce arme am. Uite ce arme am. Uite. Șaca. Te fac eu. Aoleu. Miri și eu.
omora după ce tu omori eu pe tine. Nu mă omor. Asta nu se știe. Poți? Așa. Vreau să-l bag și puțin el pe David. Nu te mai uita. Nici tu la mine gol. Da. Gata, ți-am luat cacao. Bravo. Luași un flash. Pe unde? Nu. Acum. Nu le închidem, nu. Este terminat meciul. Trebuie să mergem pe păpăi. Facurăm 12 minute. 18 avem? Nu. Joc cu pistolul. Nu mai pisoare. Da, puțin. N-ai cum să mă omori. Acum stau. Terminăm și noi. Au unde? Lasă telefonul acum. Stai. Aici încheiem și noi acest videoclip. Pa.